Oh. Fericire eternă, fericire, iată-ne în viitor, iată-ne în viitorul fericit. Nu mai luptăm, ne-am liniștit. Pot să cred că am reușit. Fericire eternă, am sosit, fericire eternă. Fericire eternă. Ok. Trebuie să merg. Oh, uite ce am găsit. Ce asta? E un dragon? Hai să bag mâinile. Bună. Bună. Eu acum îl controlez pe Yeti. Ok, hai să mergem la școală. Bună, mă, Edi, ce mai faci? Văd că te-ai turnut dragon. Să vedem că 5 parcă erau adevărate. Ce? Cum adică? Eu nu te cunosc. Nu mai vreau să mai fim prieteni. Ce? Cum ai că nu mă cunoști? Și cum adică nu vrei să mai fim prieteni? Pa, ne dușman pentru asta. Să-i ruinez toate prieteniile și toată. Ha. Bună, Edi. Bună, Edi și Alex. Voi cine mai sunteți? Nu mai vreau să mă... Am văzut, te controlează un dragon și mai ales chiar tu. Și acum e timpul să te salvăm. Dăm dragonul! Dă-mi-l! No! Nerata, nu o să e din mâna lui. Ha. Știm că din nu ar face niciodată asta. Deci o să se distrugem. Nu! Oh, ce s-a întâmplat? Fugiți după dragon cu toții! Da! Ce? Dar l-am găsit. Ăla m-a controlat. Nu aprindem niciodată. Poate putem să facem asta. Ce? Treceți în două bagajii, nu pot să mă mișc. Fiindcă noi te-am transformat, acum poți să fii liniștit pe masa mea. Mult mai bine, prieteni, nu-i așa? Da. Și iar arătați ca mine, mă enervați când arătați ca mine. Nu știu care e Alex, care e de... Cel care are vocea când cel care dansează sunt eu. Și ăsta mai în partea asta. Adică Alex. Eu să fiu Alex, ăsta care stă în partea asta. Și eu Denis, care stă în partea asta. Ok, și eu stau în mijloc ca să nu vă împing. Da. Și gata! Mi-a reușit dragon, care arată fix ca ăla, doar că nu mai mă controlează. Uite! Wow! Poți să-mi dai și mie să încerc? Dai mie, Alex? Te rog. Bine, ia-l. Wow, ce tare azi, damn. Wow. Poți dai și mie, Edi? Desigur, dă-mi-l, Alex. Ia. Wow. Ok, ia. Ok, acum iată-ne în viitor. Iată-ne în viitorul fericit. Nu mai luptăm, ne-am liniștit. Nu pot să cred că am reușit. Fericire eternă, am sosit, fericire eternă. Fericire eternă, am sosit. Nu mai luptăm, ne-am liniștit. Nu mai luptăm, ne-am liniștit. Pot
să cred că am reușit. Fericire eternă, sosit. Eu voi înfrunta în fiecare zi cât eu voi trăi. Eu voi înfrunta tot ce este rău în fiecare zi cât eu voi trăi. Această lume va fi bună cât eu voi trăi. Eu pot schimba ceva, iată-ne în viitor. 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 Iată-ne, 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 iată-ne. Eu voi înfrunta în fiecare zi cât eu voi trăi. Iată-ne în viitor. Eu pot schimba ceva, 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 iată-ne în viitor. Eu pot schimba ceva în viitor. Iată-ne, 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 iată-ne. Îmi pare rău, dar eu trebuie să plec la liceu. Dar nu pleca. Da, Edi, nu pleca. Dar trebuie, îmi pare rău. Eu voiați numai să repetenți, eu nu, îmi pare rău. Și cel cu minge nu știu unde e, în loc de băr, nu știu. Dar îmi pare rău, eu trebuie să plec la liceu. Pa. Bine, pa. Pa. Ok. Stop! Voi de ce nu plângeți? Crezi că noi nu plângem? Doar vreau să nu fim, să nu-ți dăm gânduri negative. Da, dar nu trebuie, că și mie bine. Da. Hai, liniștiți-vă că vă linișesc și eu cu puterea mea. Ok, pa. Ok, pa. Bine. Să unde mi-e dragonul? Unde mi-e dragonul? Nu, dragonul!